Frumoși mei tauri, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna septembrie, valabilă, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în tauri. Începem, nu mai pierdem timpul. Primele 3 mesaje, să vedem care sunt ele. Bonus pentru voi în luna septembrie. Primul mesaj, libertate, wow! Ești chemat să fii liber. Dezlipire, detașare, într-un fel sau altul. Și a te bucura, dragi tauri, la capătul cărților. Foarte tare, aici e vorba despre recunoștință. Dragi tauri, pentru voi mesajele au legătură cu a vă detașa de ceva anume în viața voastră, de a vă recupera libertatea și de a vă bucura. Adică e ca și cum fă cu bucurie. Detașează-te de ceva. Tu știi de ce ai nevoie să te detașezi. Fiecare dintre voi, pentru fiecare dintre voi poate să fie diferit. Ai nevoie să te detașezi emoțional de o situație? Fă-o. Ai nevoie să te detașezi, nu știu, dintr-o relație? Fă-o. De la un job? Fă-o. Aici e vorba despre fi recunoscător pentru ceea ce ți-a oferit acest ceva. Însă, acum, tu ai nevoie să te eliberezi într-un fel sau altul de acel lucru pentru a putea începe o nouă etapă în care să începi să te bucuri și tu cu adevărat de cine ești, să te bucuri de viață, să trăiești, cumva să simți că viața merită trăită într-un fel sau altul. Dar nu știu, poate pentru unii dintre voi e vorba despre o relație, pentru alții dintre voi despre un job. Voi știți. Mulțumiți cerului pentru ceea ce v-a oferit acea relație, acea situație, acel job, însă ieșiți de acolo, e cumva despre asta e vorba. Nu neapărat relație de iubire, atenție, poate să fie o relație de prietenie, o relație, nu știu, voi știți, da? Foarte tare, foarte începe așa în forță pentru tauri. Hai să vedem, dragii mei. Alte mesaje pentru voi. Cavalerul de bâte. Uneori trebuie să fii dispus să încalci puțin regulile, ți se spune aici. Trebuie să faci lucrurile cumva, da? Să înveți și tu să încalci niște reguli. Taurul, în general, da? Deci nu putem să generalizăm, însă nu să-i băgăm pe toți în aceeași oală. În general, taurul este o persoană foarte stabilă, acolo unde vrea să rămână, indiferent că poate situația este stresantă sau toxică. Taurul nu alege să iasă ușor de acolo sau nu alege cu ușurință, mai corect spus, să iasă de acolo. Și aici e ca și cum nu își încalcă propriile legi, propriile norme și aici e vorba despre ok, poate că trebuie să înveți că uneori trebuie să fii dispus să încalci regulile, că sunt ale tale, că sunt cele impuse din exterior, voi știți. Nu poți să trăiești liber sau eliberat, atenție, pentru că aici nu este vorba neapărat de detașare, ci de a-ți recupera, de a te elibera pentru a-ți recupera libertatea. Poate că ai nevoie să te eliberezi de ceva, ai nevoie să spui ceva, ai nevoie să, da? Ca tu să te simți liber cu adevărat, ai nevoie să spui anumite lucruri. De-aia spun, atenție, pentru că aici avem imaginea turnului, da? Nu e vorba despre numărul 16, nu e vorba despre a rupe neapărat o relație sau un job sau dar la a renunța la ceva pentru a trăi tu liber și fericit. Nu, poate să fie pur și simplu am nevoie să mă eliberez de ceva prin, da, libertatea de expresie, spun ceea ce am de spus, încălcându-mi regulile de multe ori taurul zice nu pot să spun aia pentru că cealaltă persoană o să se simtă ofensată. Ei bine, încalcă o regulă pentru că, sau cel puțin unele reguli, după care te tot ghidezi, pentru că altfel nu te vei bucura niciodată de libertate cu adevărat, dar nu libertatea aia că te lasă, ci lumea
nu știu, să faci ce vrei tu, nu. Acea libertate interioară în care zici, da, Doamne, trăiesc liber de poveri interioare, pentru că îmi dau voie să spun. Nu mă mai țin legat la gură. Da. Foarte tare, foarte tare. Asul de cupe. Simți asta în inima ta? Te întreabă, ce simți în inima ta? Pentru că tu poate simți nevoia să te dezlipești, să te detașezi, să refulezi, să spui anumite lucruri. Și aici răspunsul la această întrebare este, acesta este potențial, dragul meu. Ceea ce tu simți că ai nevoie să faci ca să te eliberezi, fie prin comunicare, fie prin plecare, tranzitușa după tine, habar n-am, tu știi ce te ține pe loc, care sunt regulile care te țin pe loc acolo unde nu te mai simți liber. Acolo există potențialul. În tine stă potențialul. Asta e cupe. În ceea ce tu simți, acolo se află potențialul. Asta ar să zic acest card. 7 de spade. Wow, foarte tare. 7 de spade. Atenție, este o energie incomodă pentru că te pune față în față cu ceea ce îți dorești tu cu adevărat. Aici avem imaginea unei persoane care, așa, cumva pe la spate, are aici a găsit un păianjen în bucătărie, pare că e bucătăria, da? Și și-a scos cizma din picior, da? Și vrea să-l omoare. Asta înseamnă că pe la spate, ceva legat de făcut pe la spate. 7 de spade, știm, este cartea celui care lucrează din umbră. Acțiunile tale, spune această carte, acțiunile tale sunt într-adevăr atât de altruiste pe cât crezi? Acum, tu știi care e nevoia ta de libertate, care e nevoia ta de a spune sau de a te elibera dintr-un loc, de a ieși dintr-un loc, care este nevoia ta care este motivul pentru care nu vrei să-ți încalci regulile, care este motivul pentru care tu nu-ți asculți. Asta de cupe înseamnă intuiție, obiective. Care este motivul pentru care tu nu-ți asculți intuiția sau nu vezi potențialul în ceea ce tu simți? Întreabă-te dacă ai interes. Care e interesul tău? Pentru că 7 de spade înseamnă interese. Tot ceea ce tu faci este cu adevărat altruist? Fie în relație, fie în relația cu ceilalți, că-s prieteni, că e un job, colegi de muncă, pe bune, e fără niciun fel de motiv, fără să aștepți nimic în schimb? Tu știi. Cavalerul de spade la capătul cărților. Fii ambițios și urmărește-ți fiecare vis. Fii ambițios. Nu zice nimeni să nu-ți urmărești visele. Însă, mie vine să spun că aici se simte un aer de pasivitate, agresivitate. Pasiv-agresiv pentru unii dintre voi. Când sunteți foarte, hai să spunem așa, ca la carte, nu încălcați nicio regulă. Nici pe ale voastre, nici pe cele care vi se impun. Sunteți generoși, azi de cupe, da? Sunteți veseli sau cel puțin dați impresia că vă bucurați de ceea ce faceți sau vă place, da? E vorba de o plăcere. Sunteți recunoscători, însă există și un soi de nu agresivitate fizică, însă un soi de mască. De-aia spun, simt energie de pasivitate, agresivitate. Există mult pozitiv aici, în tine, în ceea ce tu
unde tu vrei să ajungi, tu vrei să ajungi undeva, vrei să faci ceva, însă e un fel de cu măscuță pe față. Dacă tu îți cunoști interesul și ești atât de, hai să spunem, conștient, pentru că aici turnul ne aduce conștiință, da? Sau conștiință. Și știi când să taci, știi când să vorbești. Știi care este potențialul tău. Știi când trebuie să te bucuri sau când să fii așa în banca ta. Foarte interesant aici la unii dintre voi. Poate că îți lipsește ambiția. E pur și simplu, ești într-un joc de interes, libertate, bucurie sau plăcere. E un fel de plăcere păcătoasă. Dragii mei, voi știți, dacă e vorba despre o relație, dacă e vorba de un job, dacă e vorba de un ceva, aici e foarte apăsător simt. Nu pot să zic mai mult de atât. E o amestecătură interesantă. Și poate că tu nu ești atât de ambițios și te lași așa cumva dus cu valul. Poate fi. Tu nu-ți dai seama de fapt, tu te păcălești singur, tu nu-ți dai seama de potențialul pe care îl ai și stai și te ascunzi în spatele faptelor bune sau, cum se numesc, altruiste, însă pe partea cealaltă îți rozunghiile sau nu știu, tu ai face orice altceva. Dar nu vrei să-ți încalci propriile reguli, ca și cum nu, că eu când am un interes trebuie să fac aia și aia. Na, acum ce să zic. Cărțile spun să te eliberezi de tot ceea ce tu crezi că te duce acolo unde tu crezi că vrei să ajungi sau în maniera în care tu crezi că vei ajunge acolo. Eu asta simt aici. Pentru că aici ți se spune să fii ambițios și să-ți urmărești fiecare vis. Nu doar visurile, hai să le numim așa, unde există interes, ci și visul de a trăi cu bucurie în această viață, de a te bucura cu adevărat, da, de plăcerile, de toate plăcerile vieții, pentru că spui Taur și spui plăcere, da, spui Taur, spui Venus, spui plăcere, n-ai cum altfel. Da, mai, ce se schimbă aici la Tauri treaba. Hai să vedem îngerii iubirii. Înșelare, aici înșelăciune, atenție mare. Măști și aici. Mare grijă când vine românește, la stegulețele roșii, dragi tauri. Relație karmică, foarte tare. Factori religioși la capătul cărților. Pentru cei care aveți o relație, ori voi sunteți tentați din exterior pentru că, nu știu, uite, apare cineva în viața ta în această perioadă și mamă, ți se încing călcâiele după persoana asta, pentru că aici vorbim despre a înșela. Ori tu îți vei înșela partenerul pentru cei care aveți o relație, ori partenerul. De ce nu? Pentru că aici se poate citi viceversa. Vorbim despre o persoană karmică sau despre o persoană nu karmică pentru că aveți o karmă neapărat împreună, ci e o persoană pe care tu, într-un fel sau altul, nu știu, trebuia să o întâlnești. Puteți avea o aventură, ori voi, ori celălalt.
Este o persoană probabil de o altă naționalitate. Aici intervin factorii religioși. Ori de altă naționalitate, ori de altă religie. Na, voi știți. Avem imaginea șaptelui de spade de 2 ori în acest context, în această etalare, dragii mei. Vedeți un pic dacă merită sau nu, în cazul în care voi sunteți cei care vreți să, nu știu, care apare persoana asta în viața voastră și vă ia de cap, pentru că avem un as de cupe aici. Mai e o altă chestie, ar putea aici să fie, într-adevăr, să vă păcăliți unul pe celălalt și să nu vă dați seama, să nu fie vorba despre o a treia persoană, poate fi vorba despre între tine și partenerul de viață, sau, mă rog, relația voastră este o relație karmică, da? Vă cunoașteți de când lumea și pământul, din alte vieți, poate. Aici vedem cum amândoi, sau cel puțin unul dintre voi, pentru că în acest mesaj spune așa: în această relație, unul dintre cei doi poartă masca falsității, să spunem așa. Și aici avem mare grijă la stegulețele roșii. Anumite semnale vă anunță, adică vin semnale în viața voastră. Poate că tu nu vezi. Sau, suntem aici, vorbim despre relații, poate că niciunul dintre voi nu sunteți capabili să vedeți să vedeți măștile celuilalt. Sau momentele în care este fals. Poate că în timp relația voastră, mai ales dacă e o relație de lungă durată, poate că aici vorbim despre foarte mari diferențe între voi doi. Când apare acest card de factori religioși, aici vorbim despre viața ta amoroasă, spune acest card, viața ta amoroasă suferă influența religiei și a drumului spiritual. De-aia vorbim despre diferențe, ori despre religie, diferențe de religie, ori despre diferențe de creștere. Unul a crescut spiritual și celălalt nu, sau unul a făcut o dezvoltare personală și celălalt nu. Aici există, poate că între voi doi mai rămâneți împreună doar pentru că, nu știu, sunteți de foarte mult timp împreună și aici poate fi vorba despre care este într-adevăr, nu știu, motivul pentru care stai în această relație. Doar pentru că sunteți de 15.000 de ani împreună, voi știți. Aici nu există violență, nu există absolut niciun fel de chestii urâte din câte văd. Însă, ce lipsește este, probabil, nu știu, plăcerea, bucuria, nu mai există, nu mai există anumite chestii în relația asta. Ideea care este? Există un as de cupe aici. Există potențial în relația voastră. De ce nu reușiți să vă încălcați propriile reguli sau regulile relației voastre încât să ziceți: ok, hai, trebuie să stăm de vorbă, avem turnul aici, da? Mă trezesc odată, văd cât de multe stegulețe roșii apar în fața mea, câte semnale, da? Sau câte au apărut, hai să stăm de vorbă. Ca să punem relația pe picioare și să ne bucurăm din nou de relația asta, sau să ne bucurăm din nou unul de celălalt. În loc să stăm fiecare cu măscuța lui, foarte tare. Pentru cei singuri, dragii mei, ce să zic, eu nu știu dacă sunteți pe cale să rămâneți singuri din nou sau doar ce ați terminat o relație acum recent, pentru că aici este vorba despre recuperarea libertății și detașarea de poveste.
ai fost într-o relație probabil karmică, da, așa a fost să fie, a trebuit să întâlnești persoana asta ca să ce? Ca să te facă să înveți lecția înșelatului sau lecția mincinosului. Când te-ai făcut că nu vezi că această persoană purta măști, că era falsă, că avea poate alte interese la tine, că, nu știu, diferențele erau atât de mari, dar tu le-ai ignorat. Deci când treci printr-o relație de genul ăsta și nu ești tu cel care pune punct, acum dacă vorbim despre tine că ai fost înșelat, pentru că poate să fie și tauri care înșală, dragii mei. Hai să ne trezim la realitate, că nu înseamnă că zodiile de pământ, vai Doamne, sunt ele atât de... că nu are legătură înșelatul cu zodia, da? De pământ. Oricine, oricare dintre noi suntem capabili să înșelăm, pentru că nu se referă în ce zodie suntem născuți. Trec peste. Dacă cel care nu a văzut măștile celuilalt, această persoană karmică sau această relație pe care a avut-o cu această persoană a fost ca tu să vezi și să înveți, să citești și să-ți asculți inima în momentul în care, sau intuiția, în momentul în care vezi semnale, nu mai stai să pierzi timpul, despre asta e vorba. Ce să zic, poate pentru unii dintre voi unora dintre voi poate vi se spune să nu mai fiți voi atât de, nu știu, de cu atât de multe reguli și să vă deschideți către a vă bucura și a lăsa să intre în viața voastră persoane, chiar dacă există pericolul să fie persoane care vă vor minți, vor fi persoane false și așa mai departe, pentru că veți vedea semnalele. Da. Nu trebuie neapărat să stați încuiați în casă, să nu mai aveți de-a face cu nimeni niciodată. Este vorba despre o karma aici, despre o datorie karmică. Poate unii dintre voi va trebui să veți trece printr-o situație karmică, ca un fel de, cum am zis, ca un soi de plată karmică. Poate fi să fiți voi păcăliți de această dată. Nu știu ce să zic. Sau să fiți voi cei care păcălesc. Nu e neapărat o plată, poate fi o datorie karmică, că este pentru tine sau către tine, că tu trebuie să-i plătești o datorie altcuiva înșelându-l. Voi știți, dragii mei, acum, voi știți contextul vieții voastre, că nu avem de unde să știm mai multe amănunte. Avem acceptare și excentricitate, da? E ca și cum vi se spune să acceptați și excentricitatea, îmi vine să spun, în viața voastră. Nu poți fi doar după reguli stricte. Avem gazela, schimbare și purificare. Și leul, wow, avem 3 animale aici. Gazela, leul și ăsta care niciodată nu-mi iese mie numele lui, că tot nu mi l-am scris. Îl vedeți, da? Mă rămâneți voi cu imaginea, pentru că nu vine acum în cap. Leul vine cu mesajul forță și succes sau putere. Avem balena, gardiana înțelepciunii, la capătul cărților. Eu înțeleg că unii dintre voi, dacă acceptați și acceptați ideea că și voi aveți
păsăricile voastre, excentricitățile voastre, nu, voi doar aveți multe reguli după care vă ghidați și nu vă dați voie, da? Nu vă exteriorizați atât de mult. Taurul nu este o persoană în care se exteriorizează. Wow, Taurul, ca să scoată din el ceva, trebuie să rumege foarte mult dacă merită sau nu merită situația, persoana, ca el să se deschidă. Și aici e vorba despre schimbări și purificare, cumva eliberare. Aici vorbim despre eliberare la voi. Dacă voi nu vă centrați pe aceste schimbări pe care trebuie să le faceți în voi, trebuie, dragii mei, trebuie toți, nu avem cum să evoluăm dacă nu facem schimbări în interiorul nostru. Să scăpați de interese, să scăpați de măști, să scăpați de falsitate, să scăpați de tot ceea ce nu vă lasă să vă trăiți viața cu adevărat, cu bucurie. Despre asta e vorba aici în contextul ăsta. Indiferent că e o relație, indiferent că e o persoană, că e un job, că e un proiect, se înțelege, da? Pentru că doar așa ajungi să fii o persoană puternică și o persoană de succes. N-ai cum altfel, da? Cam asta e ceea ce văd. Tu, în interiorul tău, păstrezi o înțelepciune, dar nu știu dacă ești conștient de chestia asta. Și înțelepciunea nu înseamnă că trebuie să te iei după reguli foarte bine stabilite. Înțelepciunea înseamnă că știi să te bucuri atât de libertate, de viață, să-ți urmezi proiectele, ambiția, însă vorbim și despre a vedea care sunt stegulețele roșii, atât în tine, atât în ceilalți sau în situația în care te afli, și să înveți să fii și recunoscător pentru ceea ce ți-a oferit respectiva situație, relație și așa mai departe. Însă fără schimbări, dragii mei, nu ajungem nicăieri. Da, mai departe. Apără-ți poziția. Wow, foarte interesant. Apără-ți poziția. Aici este vorba despre, ok, dacă tu, poate fi vorba despre faptul că tu în această perioadă trăiești un pic orb, îmi vine să spun. Ori orb, ori ești foarte, hai să numim așa, atât de inteligent încât să știi foarte bine care este următoarea carte pe care să o joci. Pot fi ambele variante. Însă aici este vorba despre, indiferent că vorbim despre relații și așa mai departe, cum am zis, da? Ideea este să-ți aperi poziția. Hai să vedem mai departe ce vrea să ne spună. Protestează. Deci tu ai nevoie să scoți din tine ceva. Turnul aici, libertate, turn și bucură-te. Primele 3 cărți, este foarte clar că aici tu ai nevoie ca în această perioadă să înveți să deschizi gura și să spui ce ai de spus. Nu te mai împiedica în propriile reguli și norme. Toți suntem praf de stele. Am ieșit și la berbec pe aceeași poziție. Nu știu dacă are legătură cu ceea ce am zis la berbec. La berbec am zis că acest mesaj vrea să ne arate faptul că toți venim din același loc. Dacă tu ai nevoie să protestezi și să-ți aperi poziția ta, fie în relația ta, fie față de celălalt sau situația sau jobul, dacă tu ai nevoie să protestezi și să-ți aperi poziția, fă-o fără frică, pentru că aici e vorba despre toți suntem egali în fața lui Dumnezeu, dacă vrei, toți suntem oameni. Aici nu e vorba despre dacă eu am de spus ceva șefului, tac din gură că eu am interesul să mă țină la muncă până la pensie sau habar n-am. Însă trăiesc într-o situație unde sunt păcălit, poate nu sunt valorat, există foarte multe stegulețe roșii care mie îmi spun aici nu sunt ok, m-aș duce unde aș vedea cu ochii, dar am interesele mele. Și aici este vorba despre, ok, toți suntem praf de stele, suntem oameni, poți să spui ceea ce ai de spus fără să-ți mai fie frică, Domne, că vezi, Doamne, nu știu, te dă afară sau o să rămâi singur toată viața dacă tu îi spui partenerului de viață sau partenerului te-am înșelat sau, uite, în viața mea acum, în această perioadă, a apărut o femeie sau un bărbat care
mă face să simt ceea ce n-am mai simțit de mult, de frică că o să pierzi relația. Poate că asta o să transforme relația ta. N-ai de unde să știi. Adu-ți aminte să practici iubirea de sine. Totul pleacă de la noi. Dacă noi nu suntem capabili să conștientizăm că de fapt în viața asta venim singuri, plecăm singuri, trăim viața în compania celorlalți, însă nu înseamnă că trebuie să rămânem legați pe veci. Pentru că așa se construiesc relațiile karmice de tot felul, relații karmice la locul de muncă, relații karmice cu persoanele din jurul nostru, cu iubitul, cu soțul și așa mai departe, da? Interesant, nu mai am altceva pentru voi. Foarte tare, talarea voastră a luat o întorsătură extraordinară cu restul de mesaje. Da, vă pupăcesc, dragii mei. Ne vedem data viitoare. Ceau!